Haideți, dați câteva mii de distribuiri de astea, dați. Că vreau să vă spună Efesul vostru ceva. Da. Da, bă. Despre fata mea, despre Betty, este vorba că a intrat aseară pe TikTok. Dacă nu mă înșel, am apucat să văd și eu puțin. Vorbea cu o fată acolo, o prietenă de ei, și am înțeles că a intrat și pentru jocuri de-astea, nu știu cum, că eu nu joc jocuri de-astea. O singură dată a venit Azlan la mine și am jucat un joc cu el, că a vrut el și mi-a fost rușine de el, că ăla-i prietenul meu, pe bune, și respect, și n-am vrut să-l refuz. Dar eu nu joc jocuri de-astea în viața mea, eu mulțumesc lui Dumnezeu. Da, mă, ce, da, poți să-i răspunzi, poți să-i răspunzi. Da. Da, nevastă. Da. Sunt pe live. Sunt pe live, sunt pe live. Acum, da? Sunt pe live. Da. Așa. Să revin. Era fata mea cu prietenă de ei pe TikTok și la un moment dat a intrat băiatul la Machiavelli. Eu respect pe băiatul, l-am văzut pe la Craiova de câteva ori, chiar am dat mâna cu el. Și mi se pare un băiat ok. Dacă nu mă știu, l-am anunțat frumos, rău de tot. L-am anunțat prea bine. În sfârșit nu mai contează. El are și puțină vină el aici. Fără să-și dea seama, are puțină vină. Că nu trebuia să complice situațiile acolo cu joc și cu aia. Mai ales că fata mea nu trebuie să joace cu șmecher, bă, dacă fata mea n-are minte. Și a jucat TikTok de ăsta, ceea ce pe mine, unul mă face să mă simt prost să joace fata mea joc de ăla. N-are voie să intre ea pe joc. Dacă are nevoie de 3 lei, 5 lei, să mă sune pe mine că facă rost. N-are voie să stea fata mea Betty pe TikTok-uri de-astea. Sau dacă ei trebuie să intre să-și prezinte o melodie, să stea cu prieteni din branșa ei, cu artiști, cu artiste, nu cu, mă scuzați, cu șmecheri. Șmecherii au locul lor. Eu n-am cum să vorbesc cu de nimeni, că nu vreau. În primul rând, am uitat doar că e fata mea. Eu și atunci când a înjurat Mihai să pitic ăla, în loc să-l bat, să-l nenorocesc, să facă, n-am cum să-mi prea șmecheru ca să mă pun la minte, să mă murdăresc. A înjurat ăla să moară familia mea, dacă când a înjurat ăla, mulți au luat-o în cap. Mulți au luat-o în cap și pe baza lui prostul ăla că a înjurat, eu n-am ce să-i fac lui omul ăla, promit că nu-i dau nicio palmă, promit că nu scuip, promit că nu-i fac, pentru că este felul meu să nu pot să accept să mă înjosesc eu cu chestiile astea. Că nu-l mai bag în seamă, eu cred că îl doare mai tare. Eu așa cred. Da? Sau să-l înjur eu de copii, sau asta. Îți dai seama că puteam să fac în prima secundă. De acolo multă lume și-a luat un cap. Și mulți mecheri și mulți... Atâta timp cât eu vă respect, bă, oameni, bă. Cât eu vă respect. Și nu am vorbit nimic cu de voi. Bă, trebuie să primesc chestia asta înapoi. Și încă ceva spun. Și cer scuze că sunt așa grăbit și zăpăcit că am nervi. Dacă nu era fata mea să-i se întâmple chestia asta, eu nu intram. În primul rând mă simt prost că fata mea a procedat așa. Eu îmi cer scuze la toată lumea că fata mea a intrat pe TikTok. Eu, numele ei, îmi cer scuze eu. Că la valoarea mea și fata mea n-are voie să intre pe TikTok. N-are voie să facă ea meciuri și cu asta, basta. Îmi cer scuze la toți cei care ne susțineți, care ne apreciați. Și niciodată nu pot să vorbesc eu urât de omul ăla care a vorbit, n-am nicio chestie, probabil că el a avut dreptate în felul lui, dar cât ai fi de șmecher, trebuie să ții cont doar de copii. Doar de copii. Restul, că m-a jurat pe mine să moară mama mea, dacă mă interesează, că mă jur. Înjură-mă, frate, cât vrei tu, că nu mă supăr. Eu, ce pot să spun? N-am cum să te înjur, una. Nu mă lasă nici poziția că eu sunt cântăresc de asta și n-am voie să înjur un șmecher. Eu nu am voie să înjur, chiar dacă în sufletul meu e ceva, țin în mine. Pentru că așa este legal, la noi la lăutari, mai ales vorbesc cu ăștia șefii, nu de ăștia care au ieșit acum și nu știu. La noi la lăutari, noi nu avem voie să înjurăm șmecherii. Chiar dacă nu ne convine, ținem în noi și câteodată facem o discuție așa, între noi, bă, fratele meu, cu tare, dacă să vorbim noi să înjurăm noi, noi nu avem voie. Eu nu pot să spun eu acum 1000 de vorbe, pot să înjur și pe Putin acum, și pe Obama dacă vreau, oricine, fac ce vreau acum. Nu. Noi nu avem voie să înjurăm șmecheri. Cât ar fi de mici sau de mari, noi nu avem voie. Am sunat aici doar să-mi cer scuze la toată lumea și cu asta o să închei. Dacă mă înțelegeți, am sunat aici să-mi cer scuze că fata mea Betty a intrat pe TikTok, că s-a ajuns de la chestia asta ca să poată să fie eu jignit. Vis-a-vis de ce jignit? Că mi-a înjurat copiii. Pentru mine nu e o problemă. Sunt învățat să accept 1000 de variante eu. Dar pentru faptul că mi jură copiii, nu-ți dai seama că nu-mi convine.
Nu-mi convine să mijure copiii, poate să fie și președintele Italiei, în Veneției. Nu-mi convine mie că mijure mie copiii cineva. Tac din gură care Betty vine. Din cauza asta tac din gură, că Betty are vină. Restul a intrat și a meritat-o. Chiar dacă m-a jurat pe mine, nu e problemă. Îmi pare rău de copiii mei. A intrat Betty pe TikTok acolo și a meritat situația. Ca a doua oară să învețe minte. Îmi cer scuze, oameni buni, îmi cer scuze, oameni buni, îmi cer scuze eu că fata mea a intrat acolo pe TikTok și a dat drumul la jocuri de astea. Noi nu avem voie, noi mai ales să jucăm cu șmecheri, copiii noștri. Copiii noștri, dacă ei să facă vreun joc, în primul rând, nu trebuie pentru bani și a doua trebuie să facă cu oameni din branșa lor, cu copiii la artiști, cu astea mai mici, nu cu șmecheri. Noi nu avem cum să jucăm noi cu șmecheri. De-aia am intrat aici să-mi cer scuze eu că fata mea a greșit. Ce mai departe eu nu pot să fac. Puteam să zic 1000 de vorbe. Oricine poate să zică pe telefon 15.000 de vorbe de astea. Da? Nu. Eu atât am sunat să-mi cer scuze că fata mea a intrat acolo și s-a ajuns la situația asta. Restul eu n-am voie să vorbesc mai mult. Că în inima mea ce e, este. Că n-ai voie tu să vorbești vreodată cu... Eu dacă cât ai fi tu cu mine, de dușman, de ce vrei. Când e vorba de copilul tău, zic să română și după aceea te înjuri pe tine. Exact, trebuie să mă înjuri pe mine, nu pe copiii mei. Și cu asta basta. Nu am nimic cu nimeni, închei situația, nu pot să vorbesc urât și cu asta basta. Îmi pare rău decât ce a făcut fata mea. Am intrat să-mi cer scuze că a intrat fata mea pe TikTok și că uite câteodată fata mea cine e taxul. Și cu asta basta. Să română, mă iertați, mă iertați, mă iertați și sunt sărbătorile care sunt mai importante decât prostiile astea care sunt acum. După tot focul ăsta vreau să vă spun să vă trăiască copiii la toți, să fiți sănătoși și aș vrea de câte ori intrăm aici să vorbim doar ceva frumos. Ceva frumos, nu prostii de-astea și greutăți de-astea. Mi-am cerut scuze că fata mea intră pe TikTok și mi se întâmplă chestia asta. Pare rău de tot. Eu știți foarte bine cât sunt eu, am trecut până 1000 de faze și n-am supărat pe nimeni. Și cu asta basta. Vă pup, vă iubesc și îmi cer scuze și iertați-mă și pe mine în contul lui fata mea. Pe mine să mă iertați, voi, toți ăștia care sunteți de viață lângă mine, pe mine să mă iertați în contul lui fata mea că a greșit, a lui Betty că a intrat pe TikTok. Vă iubesc mii și mii și mii de scuze.